Este ora 12 noaptea, alții vin de la muncă, adică eu, și alții se distrează la festă la noi în oraș. Să știți că nu mi era dor de aceste străzi, dar nevoia ne-a întors aici și mergem în continuare așa pentru cât timp, nu știu. Eu cu Izabela, mai puțin Alina, dar eu cu Izabela am stat foarte rău, cred că se simte și în voce, după plecarea din România am rămas un pic profund marcați. Ajungem târziu acasă, foarte târziu, cred că undeva de ora 10 jumate, târziu. Dar ajungem târziu, plecăm și mâine dimineață târziu. Primul contact cu camionul după concediu este prima zi. Bună dimineața tuturor! Din păcate încep cu video de la muncă pentru că așa este situația. Dar până una alta este 9 fără un sfert, dăm drumul la treabă. După care vă povestesc pe traseu ce e de făcut astăzi și de ce încep cu acest vlog din camion. Deci am avut o stare atât de proastă de când am ajuns acasă, tocmai de aceea n-am mai avut niciun chef așa de filmat, de vlog, de făcut în acest weekend care a trecut. Alina, după cum știți din videoul anterior, am dus-o direct la muncă la ora 11 când am ajuns după 28 de ore de drum. A venit a doua zi la ora 10, săraca frântă, a trebuit să pună casa un pic la punct, că știți cum e, iar nu știu, eu cu Izabela, mai puțin Alina, dar eu cu Izabela am stat foarte rău, cred că se simte și în voce, după plecarea din România am rămas un pic profund marcați. Mi-e greu să și vorbesc după 3 zile, dar ușor, ușor trecem peste moment. Nu știu, o să fac un video pentru duminică și să povestim exact ce am văzut noi în România nou, ce ne-a atras la România din nou. Nu știu să mă exprim în cuvinte acum pentru că mă ia emoțiile și nu-mi găsesc cuvintele. Cam ăsta este motivul că nu am făcut un vlog de acasă după ce am ajuns din România, din păcate. V-am zis, eu cu Izabela stăm rău și în momentul de față încă nu ne revenim după plecarea din România. Am deschis telefonul de la muncă, vin mesajele de aia, se aude ce, nu știu, ce am mai primit pe telefonul de la muncă, în fine. În altă ordine de idei, am început munca, cum am zis mai devreme. Sunt fără container, mergem până la Rubiera, la terminal, să luăm un container gol, să-l ducem în port la Spezia, după care luăm un alt container plin din port de la Spezia și o să mergem să-l descărcăm undeva la Mantova, dar asta înseamnă după amiază pe la ora 5:30. O să fie o zi lungă, grea, nu știu dacă voi reuși să mă reîntorc acasă în această seară, dar vom vedea pe parcurs ce se va întâmpla. V-aș ruga să puneți și voi un like la acest video, abonați-vă la canal, așa ne ajută și pe noi YouTube-ul să ne bage mai în față și să vadă cât mai multă lume videourile noastre. Să știți că nu mi era dor de aceste străzi, dar nevoia ne-a întors aici și mergem în continuare așa pentru cât timp, nu știu, vom vedea. Dar oricum astăzi am venit la muncă cu o mare scârbă, așa ca să zic. Scuzați expresia, dar n-am putut să mă abțin. Am ajuns și în terminal, așteptăm să vină să ne dea containerul gol. Bineînțeles că a intervenit și o schimbare ca de obicei. Trebuie să fie în fiecare zi câte ceva ca să ne enerveze sau să ne schimbe programul. Trebuie să iau tot un plin de la Spezia după ce duc acest gol. Tot pentru aceeași firmă, dar orar diferit, adică mai devreme. Cu toate că eu n-am cum să ajung, dar în fine, vedem ce se va alege. Până la urmă ajung să lucrez, ce o fi, ajung când ajung și fac ce pot.
Se pare că ușor, ușor începe să se aglomereze și șoselele în Italia. Se întorc oamenii din concedii, fiecare din țările lor pe unde au fost plecați și își reiau lucru oamenii. Am plecat de acolo de la Rubiera, mă îndrept către portul din La Spezia să lăsăm containerul ăsta gol. Și cu greu, tot gânduri și frământări, dar ușor uităm. Alina e la muncă, Izabela acasă, de mâine începe și ea, nu începe școala, dar începe un curs de engleză care îl va face aceste 2 săptămâni înainte de începerea școlii, pentru că aici se începe pe data de 16 școala și are o oportunitate din partea liceului, o echipă de 45 de elevi să facă acest curs la limba engleză, așa că de mâine începe școlița mai înainte a tuturor cu 2 săptămâni. Îi vine ei un pic greu, nu prea îi convine, dar n-are ce să facă. Am învățat-o și i-am spus cu frumosul că o să-i prindă bine mai târziu. Acum nu-și dă seama, nu realizează, dar mai târziu o să-i prindă destul de bine. În Italia stăm bine cu temperaturile, 25 de grade astăzi și am înțeles că de miercuri, joi încep ploile ușor și rămâne undeva la 23-24 de grade, noaptea 15 grade, așa că s-a dus canicula, muncim fără stres. Se pare că e cam libertate astăzi pe la terminale, pe la port, merge treaba repede după cum se vede. Am făcut actele să lăsăm containerul ăsta gol aici în terminal. Sperăm să nu fie coadă înăuntru, bine că eu nu sunt aici, mă duc la altă poziție. După care să mergem repede în port să luăm containerul plin. Noi trebuie să mergem la poziția D, facem dreapta aici, pe unde este compactorul acesta. Dacă e bine că nu e coadă, sunt decât 2 camioane acolo care le descarcă imediat, scăpăm repede aici. Am lăsat containerul gol și merg către port. Acum sunt vreo 3 km până la port de aici, de la acest terminal unde l-am lăsat pe cel gol și sunt curios să văd dacă au terminat lucrările de pe stânga aici, care le-am lăsat acum 2 săptămâni și ceva în urmă până să intru în concediu. Se pare că tot se transformă într-o bandă. N-au binevoit să tragă și ei mai tare să termine. Săptămâna asta o să trăim așa mai liniștiți, dar de luni încolo începe calvarul. Se pare că au mai înaintat cu lucrările față de stadiul în care i-am lăsat când am plecat în concediu, dar mai este bucata asta de aici și aici, adică nici 100 de metri. Așa că într-o săptămână să termină și aceste lucrări. Și pe noi ne interesează să se termine cât mai repede, pentru că se pierde mult timp și datorită acestei pierderi de timp ai ocazia să nu mai ajungi seara acasă, adică pierdere de timp pe stradă din cauza lucrărilor. Pierdere de timp la port că e aglomerat, nu vor să lucreze și pierzi și câte 2-3 ore într-o zi până iei un container din port. Până descarci, până încarci container, ai ocazia să pierzi 2-3 ore. Și uite așa, din cauza pierderilor de timp, nu reușești să ajungi acasă și atunci te enervezi, te stresezi. Au fost și călduri să dormi la 40 de grade în camion. Știți cum e, așa că, da, acum e toamnă, se schimbă situația. Se pare că aici în port am de așteptat, mai am 1 minut și termin pauza de 30 de minute. Ăștia abia se mișcă ca melco aici. Era normal că în portul ăsta a fost un coleg de-al meu mai devreme și tocmai ce mi-a zis, eram decât eu în port singur, am terminat în 10 minute tot. Când am venit eu, ține-te bine că deja am o jumătate de oră și cel puțin un sfert de oră, 20 de minute mai durează. Of. Uite, de asta mi se scârbește și de asta mi se ia, pentru că stai tot timpul în nervi și în stres. Nu zic că și la noi, acum mi-a intrat mie asta în cap cu România, nu zic că și la noi nu s-o aștepta și la aia, dar aici parcă din ce în ce lucrurile merg mai rău, mai nervos, mai stresant, nu neapărat din cauza salariilor sau a banilor, pentru că, mulțumim lui Dumnezeu, stăm bine, nu pot să mă vai din cauza asta, dar, nu știu, parcă prea mult stres și prea mult așteptare și prea... Ori poate am venit eu prea întors.
45 de minute a durat, oricum aveam nevoie de o pauză de 30 de minute ca să pot să merg mai departe, așa că nu am pierdut decât maxim un sfert de oră. Stăm bine în orar. Facem undeva la 2 ore și jumătate, 2 ore 45 până la Mantova, la Kühne-Nagel, la Adidas să descărcăm. Cred că ajungem în jur de ora 5, 5 și 10. Dacă ne descarcă într-o oră, 6, la 7, 7 și un pic, cu ajutorul lui Dumnezeu, ar trebui să fim acasă. Dacă ne descarcă, că e posibilitatea să nu ne descarce. Am ajuns aici de la ora 5. Este ceasul 6:45. Am aproape 2 ore și încă nu m-au băgat la descărcat. Au mai fost 2 colegi tot de la mine de la firmă care i-au băgat în față. Sper că până la ora 7 să mă bage, că durează cam o oră și jumătate descărcarea. Ajungem târziu acasă. Foarte târziu, cred că undeva de ora 10, 10 jumate. Târziu, dar ajungem târziu, plecăm și mâine dimineață târziu. Am zis eu că terminăm târziu, 9 și 35 de minute, da? Și cu încă o oră 45 ajungem undeva pe la 11 și ceva acasă. Destul de târziu pentru astăzi și pentru prima zi de muncă, un pic cam nașpa, dar n-avem ce să facem. Colegi care nu mai au program au rămas aici să doarmă. Eu am noroc că am plecat târziu la 8:45 astăzi, că altfel aici mă bătea și pe mine cuci. Și un accident chiar aici la noi, un turism cu nu știu ce naiba, nu se vede bine acolo. Se pare că mai bine făceam dreapta pe aici și intram prin zona industrială. Poate pot să dau înapoi. Am reușit să mă dau înapoi și să intru prin zona industrială pe aici. Dar ce s-a fi întâmplat? Ce fel de accident sunt? Pompierii, poliția, salvarea, ambulanța. Bine că n-a venit nimic din spate și am reușit să dau înapoi, că altfel stăteam blocat aici și nu mai am decât 22 de minute de timp să ajung în garea să pot să mă parchez. Gata, am reușit să ocolesc accidentul. E închisă toată strada, că pe toți se bagă pe aici către oraș. Și aici se întorc în stradă. Da, închis. Ferească Dumnezeu că e greu. Cine știe cum și în ce fel și în ce circunstanță s-a întâmplat. Este și târziu, 11 jumătate. Punem pe pauză. Așa, închidem programul. Arrivo, Italia și somn de voie. Că au trecut 14 ore și 50 de minute de când suntem plecați de acasă. O zi grea, exact cum am preconizat. Mergem să luăm bicicleta și acasă, pentru că suntem cu energie verde, cu bicicleta. Este ora 12 noaptea, alții vin de la muncă, adică eu. Și alții se distrează la festă la noi în oraș. A fost o festă weekendul ăsta de 3 zile, sâmbătă, duminică și luni. Dar noi n-am apucat, din păcate, să vedem care e situația pe aici. Ia uite, dansează italienii, se distrează. The next day. Suntem a doua zi, fraților, și astăzi trebuie să încărcăm plăcile acestea de marmură. Nu am mai filmat până la ora asta, că era cam același lucru ca ieri. A trebuit să aduc containerul la care l-am descărcat aseară, ați văzut, până la ora 10 fără un sfert. A trebuit să-l aduc în terminal și după care am luat alt container gol și am venit aici suntem la Piatra Santa, în Toscana, suntem lângă mare aici, Versilia, să încărcăm plăcile de marmură, după care le duc în port și iau un container pentru mâine în zona noastră acolo, mai aproape Reggio Emilia, mai în nord acolo la noi. Așa că nu-mi rămâne decât să fac încheierea la video, pentru că ce v-aș arăta înapoi până la port și drumul către casă ar fi plictisitor. Nu este mare activitate. Țin încă o dată să vă mulțumesc că ați acceptat acest video și de la muncă.
așa că nu rămâne decât să puneți și voi un like la acest video dacă v-a plăcut, să vă abonați la canalul de YouTube Români în Italia, care îl vedeți scris aici pe parbrizul camionului, și ca de fiecare dată, până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!